Neața, începem a doua zi aici în Grecia. Ne-am trezit mai cu noaptea în cap. Bine, nu chiar noaptea în cap. Ne-am trezit pe la 7 și acum este 8. Și suntem deja în mașină pentru că astăzi o să urcăm pe Olimp. Adică, se vede acolo, uitați-vă ce splendoare de munte. Nu o să urcăm chiar până în vârf. Altitudinea lui maximă este de 2918 metri, dar noi o să urcăm până la refugiul A, Spilos Agapios, cred că se cheamă, nu mai știu exact, la o altitudine de 2100 de metri. Mașina cred că putem să urcăm cu ea undeva până pe la 900.000 de metri, după care o să o luăm la picior și ar trebui să facem vreo, cred că 2 ore până la refugiu. Refugiu care o să vedeți de altfel că este foarte fain amenajat, poți să mănânci ceva, poți să bei o apă, o bere, da. Cam asta în mare. Nu o să mai trag de timp pentru că avem de condus cam vreo oră și după aia de urcat. Bineînțeles că pe drum, ăla e vârful maxim, cred că acolo. Pe drum o să fie o groază de viewpoint-uri, câteva mănăstiri pe care o să le vizităm, probabil la întoarcere, nu la dus. Cam atâta. Ne vedem un pic mai încolo. Da, și am ajuns în parcare aici la Cota 1000. Arată super, dar momentan, de fapt hai să vă arăt peisajul. În fine, ideea e că strânge foarte, foarte tare costumul. Adică e destul de frig. Jos, lângă apă, lângă ocean, erau vreo 15 grade. Aici cred că sunt, dacă am net, n-am net, dar după mine vreo 10 grade. Deci e destul de frig. Iar eu, ca un adevărat muntean ce sunt, m-am îmbrăcat cu pantaloni scurți și maieu. Da, în fine. Da, am la mine haine, așa că nu este asta o problemă. Închidem mașina și îi dăm încolo. Ia uitați-vă ce fain să vedem în spate muntele. Acum nu știu exact de pe unde începe traseul. Uai, dar frig e. Oamenii au venit mai serioși ca mine, mult mai pregătiți. Bine, ei probabil urcă până în vârf de tot. Eu v-am zis o să mă mulțumesc doar să ajung până la primul refugiu. Și pentru cei care nu vor să urce deloc pe jos, pot veni până aici cu mașina. Au inclusiv un restaurant unde poate să mănânce și să bea ceva. Deci, da, na, îi dăm. Morning! Morning! Down at the shop. Oh, here we go.
și sunt undeva pe la jumătatea drumului. Probabil un pic trecut de jumătatea drumului. Și m-am întâlnit cu cineva și am zis să vă fac cunoștință cu el. El este Băț. Din păcate nu vorbește nici română, nici engleză, doar greacă. Dar am vorbit un pic cu el așa, prin semne, prin astea și are o poveste destul de interesantă. A crescut nu departe de aici, într-o pădure undeva pe la oalele muntelui Olimp și venise cu niște prieteni ca să urce și el. S-a pierdut de ei și a rămas singur. Stătea trist și supărat undeva pe cărare mai jos. Și l-am văzut. Mi s-a făcut milă de el și am zis hai cu mine, urcăm sus în vârf și după aia promit că te aduc înapoi jos. Și na, tipul a fost de treabă, a acceptat, așa că acum mă acompaniază sus. Calimera! Vă ziceam că sus la refugiu poți să mănânci și să bei. Tocmai am văzut cum ajunge sus mâncarea, apa, sucul și berea. Zi de zi, măgărușii ăștia, căluții ăștia, catâri, nu știu exact ce sunt, cred că catâri, fac drumul ăsta dus întors. E ora aproape 11. Deci probabil că ei pleacă undeva pe la 7-8 dimineața, urcă undeva la 2 ore, 2 ore jumate până sus la refugiu, descarcă și după aceea te întorc și probabil undeva la 12, 1 ajung înapoi jos în sat. În mod normal nu-mi place când sunt folosite animalele pentru muncă, dar parcă erau cumva fericiți, nu știu cum să vă zic, adică totuși fac ceva ce le place și nu sunt chinuiți. Am văzut măgăruși și cămile și cai chinuiți la Petra, de exemplu, în Iordania, sau cămile prin Egipt, sau elefanți, sau mai știu eu ce, prin alte țări. Dar ăștia nu erau triști. Ăștia făceau ceva ce le place și cred că asta îi bucură. Rămânem până în vârf, rămânem ca de obicei cu peisajul. Încă nu am ajuns în vârf. Au trecut deja 2 ore. Cred că mai am vreo 20 de minute. Sper că nu mai mult. Dar asta ultima parte, sincer, e a naibii de grea. Și peisajul e frumos, dar este mult mai grea. Pentru că, efectiv, sunt stânci și pietre. Și nu mai e potecă. Și nu vreau să-mi imaginez cum e bucata aia spre vârf, pentru că vârful e acolo, vi-l arată Băț și nu știu dacă se vede,
e cât se poate de golaș și de expus. Și cred că de-aia este și foarte greu să urci ultimii 800-900 de metri. În sfârșit am ajuns și nu o să vă mint, nu a fost ușor deloc. Am făcut 2 ore jumate, 2 ore 40, cam așa. Da, am ajuns. Și aici e refugiu. Să mergem să bem o bere și să mâncăm ceva. Prețurile aici la refugiu aș zice că sunt decente. Ca să vă faceți o idee, o salată grecească a costat 8,50 euro, cu 1,50 euro mai mult decât jos. O bere la 0,33 a costat 3,50 euro, o supă de pui era 7 euro, niște spaghete 8 euro, deci părerea mea niște prețuri foarte bune, ținând cont că totul este adus aici zi de zi cu catârii, cu măgărușii, chiar ieftin aș putea zice. Acum aștept să-mi vină salata grecească, mănânc o salată, beau o bere, dau un pic cu drona, mă bucur de peisaj și după aia o luăm înapoi spre vale. Jumătate de oră mai târziu ne-am pus din nou în mișcare. Am mâncat salata, ne-am băut berea, am mai luat încă una pentru drum. O luăm înapoi la vale. Din păcate l-am pierdut pe băț, pentru că mi-a plăcut foarte mult aici și a zis că el o să rămână, îi place și rămâne în continuare aici. Așa că o să continuăm fără băț. E foarte fain refugiu, v-am zis, prețurile sunt super ok. Peisajul este foarte, foarte fain. Un singur lucru a fost nașpa, și anume am înghețat de frig, pur și simplu am înghețat. E soare afară, am stat la soare cu bluza pe mine și am mâinile înghețate și tremur un pic de frig, ca să vă faceți o idee. Cred că sunt 7 grade de genul ăsta. Dar în rest tot a fost super. Oamenii mega de treabă, curat,
căzuseră câteva frunze și au venit și au început să dea cu mătura ca cu curetul. Acum îi dăm la vale. 2 ore și 10 minute mai târziu, deci cu vreo jumătate de oră mai repede, am ajuns înapoi la, se vede, la parcare, la mașină. Da, sunt rupt de oboseală, ce pot să zic. Părerea mea e că traseul pe care l-am făcut eu azi, clar, îți ia vreo 5-6 ore, cu ce mai stai pe acolo, depinde cât de în formă ești și așa mai departe. Îi zic că bucata asta ar fi medie, eu îl contrazic un pic și zic că ar fi mediu spre dificil. Și asta totuși pentru niște oameni care merg pe munte sau urcă, sau nu ca și eu ăla care merge și urcă pe munte. Dar nu sunt nici sedentar, adică am un pic de condiție fizică. Oricum, experiența merită. Poți să urci până la urmă și cât pot, ca să zic așa, dar dacă nu urci măcar 3 sferturi din drumul până la refugiu, nici nu o să vezi cine știe ce peisaje. Acum stăm un pic la mașină, ne odihnim și vedem ce o să facem mai încolo.